Hello, dragile mele! Din nou ne întâlnim aici pe YouTube și din nou discutăm despre îngrijirea și frumusețea părului. Astăzi m-am gândit să facem un subiect mai diferit față de cele cu care v-am obișnuit până acum și am un invitat, o invitată mai precis, Daria. Sincer, ne-am cunoscut la salon. Este fata uneia dintre clientele mele și mi-am dorit foarte mult să stau de vorbă cu Daria, pentru că tot timpul când am văzut-o în salon era foarte cool așa. Și eram curios, Daria, de unde vine coolness-ul ăsta al tău, ca să fiu sincer. Nu știu. L-ai moștenit sau l-ai dezvoltat? Sunt sigură. O să aflăm niciun fel de problemă. Și mi-am propus pentru asta să abordez cu Daria subiecte legate de frumusețea părului, pentru că mă interesează. Ne spui câți ani ai? Poți să ne spui? 15. Ei! Nu este decât cu 20 de ani mai mică decât mine. Este simplu. Ăsta este motivul pentru care am vrut să o am astăzi aici, să discutăm efectiv despre ce îi place Dariei. Și bănuiesc că și celorlalte fete de seama ei în legătură cu părul. Așa că o să te iau pe rândere, o să te folosesc ca să ești cobaiul meu. Trag surse de informație de la tine. Zi-mi despre părul tău. Îți place părul tău? Îmi place foarte mult părul meu, îmi place culoarea. Nu-mi place că se îngrașă foarte repede. Ok, cât de des te speli? Dacă ar fi după mine, m-aș spăla în fiecare zi sau la 2 zile. Dar mă spăl cam la 3 zile, pentru că mama îmi spune că nu e bine să spăl atât de des. Ok. Faci operațiunea asta singură, bănuiesc. Ce folosești? Da. Șampon, mască, tratament? Șampon și balsam. Șampon și balsam de fiecare dată, da? Și șamponezi de 2 ori? Da. Perfect. Și nu freci părul cu prosopul? Nu, am un tricou de bumbac, un prosop de bumbac. Așa și îl tapotezi, nu? Da, sau dacă n-am la mine prosop, îmi iau un tricou din cameră sau ceva. Excelent. Să știți că Daria chiar are păr foarte frumos, se vede că are grijă de el, așa că nu puteți să mințiți la chestiile astea. Dacă nu aveți grijă de el, exact, se vede imediat ce faci greșit. Asta cu spălatul pe cap, să știți că e cumva o decizie personală. Într-adevăr, media este cumva de 2 ori pe săptămână. Adică majoritatea oamenilor se spală cam de 2 ori pe săptămână. În același timp, să știți că nu este greșit dacă vă spălați mai des, pentru că sunt perioade în care poate faci mai mult sport, în care poate transpiri mai mult, poate ai tot felul de chestii, transformări, schimbări în corpul tău, în care poate este nevoie să îl speli puțin mai des. Deci nu este greșit atâta timp cât folosești produsele corecte și dacă ai o frecvență foarte mare de spălare pe păr, trebuie să ai niște produse pentru utilizare frecventă sau pentru utilizare zilnică. Pentru că altfel există riscul cumva să-l cureți prea puternic și să îl deshidratezi în loc să îl îngrijești. Da? Deci cam asta ar fi în legătură cu chestia asta. Este o chestie foarte mișto, îți place culoarea părului tău. Da, îmi place foarte mult. Perfect. La un moment dat nu-mi plăcea și am făcut prostia să îmi pun în păr violet de gențiană. Am zis că o să fie drăguț, dar m-am plictisit destul de repede și mi-a părut rău, pentru că a fost, înainte să mă spăl, a fost o culoare foarte frumoasă, a fost un mov foarte intens, dar după s-a făcut gri și încă mai am niște pete verzi la pe undeva. Spate, da. Asta să știți. Care rămân. Exact. Sunt urâte. Ele o să iasă în timp sau cu foarfeca, știi? Ai 2 variante. Da. Like, it takes forever sau trebuie să tunzi. Este simplu. Știu într-adevăr că vi se par că soluțiile acestea cumva naturale, așa, albastru de metil, violet de gențiană și tot felul de alte, am mai văzut pe internet tot felul cum să-ți colorezi părul cu hârtie creponată. Aoleu. Știi, sau cu carioca, sau cu chestii. Ai vrut să încerci, da. Nu? Ce bine că n-ai încercat. Mama. Doamne, îi mulțumesc mamei tale că nu te-a lăsat. Pentru că toate aceste tipuri de colorare, de fapt, ce fac? Pătează părul. Este ca și cum ți-ai păta un tricou alb. Și nu prea iese, chiar dacă pui clor după aia, ai văzut că nu prea se mai albește tricoul. Așa se întâmplă și pe păr. Adică, ok, ele ies până într-un punct, dar nu ies de tot din firul de păr. Da? Și trebuie să treci cumva cu consecințele după aia. Adică dacă nu ești hotărâtă să treci cu consecințele, mai bine nu fă chestii de genul ăsta. Între timp, nu știu dacă ai observat, dar au apărut tot felul de spray-uri din astea care se duc la nu știu câte spălări. Da, sunt drăguțe. Ai încercat ceva de genul ăsta? Ok, eu am încercat, nu pe mine, evident, și se duc. Adică chiar sunt super temporare. Am încercat odată, am fost la Antol, la festival și mi-am dat atunci, mi-am pus foarte multe culori, dar s-au luat repede. Da. Adică măcar cumva e o variantă safe. Așa pentru, nu știu, un weekend, da. Pentru o chestie de genul ăsta poți să le faci, dar nu te ține mai mult de atâta. Și după aceea poți să speli liniștită și să-ți vezi de părul tău în continuare. Deci nu e niciun fel de problemă cu asta. Zi-mi cum mă relaționez cu salonul. Îți place să mergi la salon?
Mă simt foarte importantă când merg la salon, îmi place să merg la salon, dar nu merg. Îmi place să aud asta. Dar nu prea pot să mă duc la salon pentru că nu mi se pare că e de vârsta mea, să zic așa, să trăiesc în salon. Ok. Să merg, nu știu, la o lună, 2, 3, să zicem, să-mi tund vârfurile, mă rog, mai rar de fapt. Acum că mă Cât de des te tunzi? Ia, că asta nu știu, dacă acum mă gândeam că nu mă mai dus de foarte mult timp. Dar îngrijindu-l, să știi că părul tău arată bine la vârfuri. Da? Adică nu mi se pare că este un păr care suferă la vârfuri și care ar avea nevoie de tuns, deci e clar că faci treabă bună cu îngrijirea. O să mai insist eu ca să mă asigur că este așa. Nu o las chiar așa de ușor, nu scap așa de ușor. Cumva, cred că de 3 ori pe an, dacă ajungi la salon să stunzi 2-3 cm din păr, mi se pare că este în regulă. Asta înseamnă o frecvență undeva la 4 luni. Ți se pare doable? Cred adică că e ok. Nu? Cred că n-am mers niciodată mai des. Nu cred că e Sau nevoie. dacă am vrut să-mi schimb ceva, să mă tund mai scurt, să fac breton sau nu știu. Exact. Dacă vrei o schimbare sau dacă ți întreții pur și simplu vârfurile. Da, mi-ai zis cumva că nu-ți place să-ți petreci așa timp în salon. Ai colegi cărora le place să-și petreacă timpul prin saloane? Prietenele mele în general nu fac parte din fetele care stau în saloane, dar sunt foarte multe fete de vârsta mea pe care le cunosc, nu suntem prieteni, dar ne cunoaștem. Evident. Și multe chiar trăiesc în saloane și merg și la unghii și la păr și la machiaj și mi se pare puțin cam mult și pun și gene false și unghii false și extensii. Ok. Și mi se la pare... 15 ani, da? Da, sau 16, dar mi se pare tot foarte mult. Mi se pare un pic prea devreme să încep cu toate astea deodată. Adică you have a whole life to experience, știi? Adică cumva trebuie să te bucuri. Asta cred eu. Acum puteți să mă înjurați și pe Daria dacă vreți. Ne jurați pe amândoi. Cumva avem aceeași părere pe subiectul acesta. Cred că e bine să le iei treptat. Adică da, mi se pare mișto să te duci din când în când, mi se pare mișto să te tunzi, mi se pare mișto să-ți faci ceva temporar sau o coafură sau dacă te duci undeva sau așa mai departe. Mi se pare foarte cool, dar să exagerezi un pic și să cazi din partea cealaltă în care devii addict, cumva și în care în permanență... Sunt foarte multe fetițe care trăiesc așa. Da, mi se pare că e un pic, adică gândește-te că până la 20 de ani în principiu ai încercat orice ține de păr și de make-up și de unghii și nu mai ai ce să încerci. Nu mai ai ce să încerci și mai mult decât atâta pierzi bucuria pe care o ai când ai o experiență de genul acesta. Deci cumva toată experiența asta de salon devine banală și nu apuci să te mai bucuri de ea în adevăratul sens al cuvântului, știi? Adică mi se pare că trebuie să calm down. Potoliți-vă. Exact. Potoliți-vă că este mai sănătos. Cred că mama ta acum este foarte încântată de ceea ce discutăm noi, că bănuiesc care Ei place, nu, dar ei place în salon. Da, oricum nu mă încurajează, îmi spune mereu să nu mă duc dacă cumva îmi doresc să mă duc mai des. Nu-mi doresc neapărat. Mă duc, să zicem, mai des dacă vreau să mă duc să fac unghiile, dar nu-mi pun niciodată unghii. Mi-am pus o singură dată ca să încerc și să văd cum e, dar a fost prea complicat să trăiesc cu ele, chiar au fost. La păr, care a fost cea mai ciudată experiență pe care ai făcut așa? Sau ce ai încercat cel mai... Sau ce ți s-a părut? Dacă există, evident. Am o greșeală, mi-am făcut breton și nu mi-a stat bine deloc. De ce? Hai să vedem. Păi, nu știu. Adică nu te regăseai în el? Când sau? eram mică, nu, așa îmi place foarte mult să văd bretonul, mi se pare ceva foarte frumos, chiar îmi place, mă atrage. Dar mie nu mi s-a părut că mi-a stat prea bine. Am avut când eram mică și atunci chiar era ok, dar de curând nu simți... Nu bine, nu. Poate nu ai găsit forma corectă de breton. Poate. Că sunt o multitudine de forme. Da. Întotdeauna când faci breton, într-adevăr, trebuie să fii pregătită. Cât a durat până a crescut bretonul? Cam un an. Cam un an. Și după m-am tuns destul de scurt ca să pot să... Egalezi cumva... Da, să-mi rezolv problema. Despre asta este vorba, adică dacă te hotărăști să faci o schimbare care e destul de mare, adică până la urmă breton e o schimbare destul de mare, se vede evident, nu prea poți să ocolești cu privirea sau să-l ascunzi, trebuie să fii committed, adică trebuie să te gândești că dacă vrei să crească bretonul respectiv, va avea nevoie de minim un an să ajungă la o lungime care se mascheze cu restul părului. Până în punctul respectiv nu prea ai ce să-i faci, pur și simplu îl tragi într-o parte, îl prinzi, îi faci alte cele, dar clar e nevoie de răbdare dacă îți dorești să crească. Bun, zi-mi un pic ce-ți place și ce nu-ți place la păr. Din ce se întâmplă așa, uite, din toate trendurile astea care ne înconjoară, bănesc că vezi tu o grămadă de chestii. Da. Ce-ți place și ce nu-ți place? Îmi plac foarte mult împletiturile. Da? Da, foarte mult. Nu-mi plac buclele. Ok. Deloc. De niciun fel de buclă, niciun fel de... Nici cele făcute la perii, nici pe bigutiuri, pe nimic. Pe nimic. Nu-mi plac, pur și simplu nu-mi plac. Ok.
Și nu-mi place nici părul tuns în scări. Ok, preferi o singură Da, lungime. mi se pare mai frumos părul drept. Ok. Părerea mea. Da, păi asta mă interesează. Părerea ta, efectiv, cum îl simți tu? La culori? Pe unde? Știu că nu te vopsești, dar... Mie nu mi-ar plăcea să mă vopsesc, nu știu, brunetă, mai închis ceva, blondă, nu. Nici roșcată. Mi-ar plăcea să fiu mov, verde, albastru, roz. Deci ești pe trendul ăsta da. cu culori, efectiv, culori pasteluri, cu tot felul de chestii de genul ăsta. Bun, și mie îmi plac, să știi, și mie îmi plac, dar aici trebuie să știi că, din păcate, ca să ai o culoare într-adevăr frumoasă din punctul ăsta de vedere și să aibă niște reflexe foarte mișto, se poate face doar cu decolorare. Și din nou, trebuie să fii pregătit să înțelegi că părul tău nu mai are aceeași textură pe care o avea când nu era decolorat, necesită un efort suplimentar de îngrijire, necesită mult mai multă atenție din partea ta și din partea celui care te face și, de asemenea, necesită vizite puțin mai dese la salon. Adică, ok, nu trebuie să fii zilnic sau săptămânal la salon, dar măcar la o lună jumate, 2 luni cel târziu, trebuie să faci refresh la lucrurile respective. Adică nu prea poți să faci chestia asta așa fără și, încă o chestie foarte importantă, nu prea e bine să faci asta acasă. Adică decolorarea și cu acasă sunt două lucruri care nu funcționează, adică se bat cap în cap, mai ales dacă nu ai îndemânarea și nu ai cunoștințele necesare. Și majoritatea oamenilor de acasă nu au îndemânarea și cunoștințele necesare, le se pare că orice e pe cutie iese și pe păr. Știi? Regula aia de bază. Am o prietenă și a vrut să încerce să se facă... își făcuse ombre. Ok. Și le-a făcut la salon, i-a ieșit foarte frumos. Și după s-a hotărât că... Ce rost are să mai mă duc la salon să... Da, și a vrut să se mai închidă la rădăcini. Ok. Și a ieșit ceva un roșcat foarte urât și pe cutie era o culoare foarte închisă, deci n-avea nicio legătură. Ține de foarte multe lucruri, ține de aplicare, ține de cum alegi culoarea, ține de culoarea părului natural. Adică astea sunt elemente care contribuie la rezultatul final, chiar dacă pe cutie e ceva, știi? Aia e, cum să zic, e o exemplificare, dar nu este valoarea absolută a ceea ce îți va ieși ție în cap. Pentru că chiar diferă foarte mult, adică aceeași culoare, dacă mi-aș pune eu aceeași culoare și tu aceeași culoare, ar fi două culori total diferite la final și diferite de cei pe cutie. Adică, știi, cumva fiecare ar avea culoarea lui. Și atunci e foarte important să apelezi la oameni care știu despre ce este vorba și care pot măcar să-ți explice cumva ce se întâmplă în momentul respectiv, știi? Ce artiști preferați ai? Mă interesează. Ai? E vreunul pe muzică care te inspiră, care îți place? Mie nu prea îmi place, să zic așa, muzica comercială. Ok. It's not a bad thing. E regulă. De la noi? De oriunde vrei tu. Poate să fie ce-ți place ție. Adică nu efectiv ce-ți place ție, că încerc să văd dacă îi știu și să văd cam ce tipuri de păr au și cam ce fel de lucruri promovează, știi? Eu în cont că ascult muzică, nu știu, techno, house și așa, sunt DJ și... Sunt mai mult DJ. Nu prea așa mult păr, nu știu, nu știu. Dar dacă ar fi, nu știu, în zona fetelor, în zona, nu știu, unui artist care are păr. De la noi, să zic așa, îmi place foarte mult cum e coafată și toate aparțiile Deliei, mi se par foarte tari. Să știi că chiar ieri am lucrat cu Delia la videoclip. Nu știu, mereu colorată și chiar îmi place mult de tot. Da. Chiar e foarte curajoasă, adică face niște chestii de astea foarte curajoase. Și eu m-aș face așa. Da, nu? Dar în toate felurile. Pe plan internațional, e cineva care îți place cumva, ca apariție? Dua Lipa. Dua Lipa, nu? Da. Mi-a plăcut foarte mult și mie. Și chiar îmi place, oricum e mai spre natural, adică nu e foarte... mi se pare și foarte frumoasă și pentru mine cele mai importante lucruri nu sunt machiajul și unghiile, sunt părul și cum te îmbraci. Ok, mulțumesc. Ce mă bucurie. Adică pe mine asta mă atrage prima oară când văd pe cineva, mai întâi mă uit din cap până în picioare, văd dacă mă atrag culorile sau cum e îmbrăcat și după mă uit la păr, mie îmi place foarte mult părul și... Mișto. Și mie. Suntem doi. Să știi. Da. Și mie îmi place foarte mult. Draga mea, sper că te-ai simțit bine. Da, pe canalul meu de YouTube, mă rog, pe scaun, nu pe canalul meu de YouTube, dar clar, m-aș bucura să te mai am invitată, inclusiv pentru, nu știu, mici how-to-uri pe care am putea să le arătăm celor de acasă, da? Îți mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc și vouă că sunteți pe canalul meu de YouTube. Puteți să-mi scrieți orice aici legat de îngrijirea și frumusețea părului, fie pe YouTube, fie pe Instagram, fie pe Facebook și până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!